Mișcă, că doar nu ți-a zis doctorul să nu faci mișcare. Așa, fă genoflexiune, aia e ca lumea. Nu fă până jos, doar n-ai cionche în pâncechi. No, hai, puneți în mișcare și bicepsii. Mai mult. Zici că n-ai mâncat azi. Într-adevăr, n-ai mâncat, dar nici nu o să mănânci dacă nu faci ce zic eu. Poate te pui să ai și corda. Că doar o l-ai sărit ca lui tătă viața. Așa, apleacă-te la 90 de grade. Să lucrezi și mușchii abdominali inferiori. Mișcă, să se mai producă niște endorfine. Că doar nu ți-ar lipsă. Rotește trunchiul. Până nu arzi 400 de calorii, nu te oprești. La unde te duci? Că încă nu ți-ai terminat exercițiul cardio. Eu nu mai fac nimica. Rămâi dumneata. Destul de rău.